Spike, nu putem mai, te rog. Spike, te rog să te urci. Spike, te rog să te urci. Spike, ce faci? Ce faci, Spike? Ne zici ceva? Haide, zine, măi, nu te temi așa. Te temi. Uite, acolo ți este oglinda. Hop, hop. Vrei să urci? Hai. Hai, urcă aici. Hai, urcă-te, te rog. Așa, vrei? Bravo, nu-i frumos? Uite, hai aici. Hai aici, măi. Hai aici. Bravo, Spikey. Ești foarte drăguț. Spikey, unde ți este oglinda? Unde ți este oglinda? Ei, unde ți este mai oglinda? Unde ți este oglinda? Unde ți este oglinda? Nu știu, mai, drăguțule. Drăguțul meu. Hai, Spikey. Spikey, hai aici. Hai, hai aici. Bravo. Uite. Cip, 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 zip, cip, cip. Vrei să zici cip, cip? Stai aici, stai jos, te rog, pe bară. Și unde ți este oglinda? Nu știi? Vezi? Nu mai ai oglinda. Hei, unde ți este oare? Că te vrei? Unde? Uite, Spikey. Spikey, uite, ce e acolo? Spikey, Spikey, Spikey. Hai aici. Aha! Unde ți este oglinda? Nu știu unde ți este oglinda. Oare? Ua, ce mă doare! Oh, unde ți este oglinduța? Hai, jos, Spikey, te rog, jos.